Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Ca de obicei, vin alături de voi pentru a vedea cum se prezintă energia la nivel de potențial pentru zilele ce vor urma. Luați, vă rog, de aici ceea ce rezonează cu voi, informațiile care vă sunt utile. Vă mulțumesc pentru vizionare, pentru timpul acordat și pentru că sunteți alături de mine și dacă voi considerați că munca mea vă ajută într-o anumită măsură, vă rog tare mult să apreciați acest clip și să vă abonați, pentru că așa funcționează această platformă pe care ne întâlnim noi în fiecare zi. Avem în fiecare zi o nouă șansă la o viață mai bună, o nouă șansă să ne reclădim realitatea atunci când considerăm că lucrurile din jurul nostru sunt disfuncționale. Însă, pentru a putea face aceste lucruri, este nevoie de introspecție, de discernământ și de minte foarte limpede. Avem acum prilejul să învățăm din istorie, pentru că Mercur este în rac, iar racul reprezintă emoțiile noastre, siguranța noastră emoțională, trecutul, istoria, rădăcinile noastre, părinții, casa părintească. Vedem bine în jurul nostru cum avem parte de conflicte istorice care au legătură cu trecutul. Ce vă rog în această perioadă, pentru că egregorul este tensionat, este să rămâneți calmi și pe cât se poate de imparțiali, să încercați să nu judecați oamenii prin prisma etniei, prin prisma poporului sau a națiunii din care fac parte. Și voi veni în zilele ce urmează cu niște detalii care poate fac mai multă lumină în viețile voastre sau poate clarifică ceea ce am vrut să spun astăzi. Din păcate pentru mine a apărut ceva urgent care mi-a scurtat timpul pe care urma să-l petrec aici, alături de voi, dar mă bucur și pentru aceste câteva minute petrecute împreună. Să vedem așadar ce se poate relaxa și ce nu. Am văzut pe internet, nu voi spune unde, astrologi, oameni, speaker motivaționali care spuneau în sfârșit lucrurile se așează. Iar eu sunt complet bulversată, literalmente, realist vorbind, pentru că lucrurile nu sunt așezate deloc și mă întreb cum trăim toți în același plan fizic și vedem lucrurile atât de diferit, pentru că situația nu este deloc roz. Și tocmai de aceea vă îndrum de fiecare dată, sigur că da, atât cât pot, să rămâneți relaxați și calmi, pentru că puteți în viețile voastre să fiți bine. Dar acest bine este un bine mascat, pentru că dacă unul dintre noi nu este bine aici, nici ceilalți nu sunt. Să nu ne lăsăm păcăliți de această formă sau fericire, să spunem, social inventată. Să înveți lucruri și să îi înveți pe ceilalți, să împărtășești din experiența ta. Este o perioadă, uite, în zilele ce vor urma, în care poți să răspândești bine, poți să înveți pe ceilalți ceva din ceea ce știi, sau poate la nivel personal traversezi acum o perioadă în care tu trebuie să dai mai departe din cunoașterea ta celor ce te înconjoară, poate la locul de muncă. Vor fi angajați oameni noi care se bazează pe tine sau poate tu ești angajat acum într-un loc nou și este necesar să înveți ceva anume. Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă excelentă pentru descoperiri. Veți vedea că în această vară foarte multe lucruri vor ieși la iveală și veți avea poate unii dintre voi un șoc pentru că nu ați fost conectați la ceea ce se întâmplă, iar alții dintre voi veți primi confirmări că ceea ce știați voi este corect. Educație. Poate unii dintre voi sunteți preocupați în această perioadă de educație sau poate începeți niște cursuri noi, poate vă gândiți la proiecte noi. Da, puteți avea inițiativă, puteți implementa o schimbare benefică în viața voastră. Să mergi pe fluxul energetic, să nu prea ții cont de sfaturile nimănui, pentru că nimeni din exteriorul tău nu va ști mai bine decât tine ce îți este ție cel mai potrivit. Doar tu știi asta. Eliberare, detașare, odihnă și manifestare. Așa cum de fiecare dată menționez și reiterez în emisiunile pe care le fac aici, din calm poți vedea mai clar ceea ce se întâmplă în jurul tău. Sau dacă ai vreo situație în care cineva te stresează și te tot întreabă anumite lucruri, poți da dovadă de răbdare în perioada ce urmează, pentru că faci un bine.
Iar binele acesta contează. Este ca o bilă albă, atât pentru tine personal, cât și pentru noi toți ceilalți. Locul de muncă, activitatea profesională sau rutina. Asta simt în zilele ce vor urma. Și din nou ne apare cartea cu muzica și cu sunetul. Atenție la informații, atenție la tristețe, încercați să vă bine dispuneți și să vă bucurați de situația în care sunteți, măcar într-o mică măsură, dacă nu puteți să vă bucurați în totalitate. Să găsiți un bine, cât de mic, dar să găsiți un bine. Aici avem un șarpe și este anul șarpelui în astrologia chinezească și bărbatul sau energia masculină. Uite, poate fi o perioadă în care unii dintre voi să fiți dezamăgiți de acțiunile celor din jurul vostru sau poate fi o perioadă în care să treci peste niște dezamăgiri, să prinzi curaj, să faci anumite lucruri la care doar te gândești. Curajul să implementezi ceva, curajul să schimbi ceva. Nevoia aceasta de a acționa ne împinge pe toți de la spate, atât că trebuie să nu ne lăsăm seduși de mass media, de mediile de socializare. Nu trebuie să ne lăsăm seduși de impulsul de moment, ci trebuie să planificăm îndeaproape, pentru că Marte, planeta acțiunii, în acest moment se află în tranzit prin Fecioară. Astăzi voi folosi tarotul Sufi. Să vedem. Avem pajul de spade, pajul de cupe, înaltul preot, 10 de cupe, ce frumos, și 6 de bâte. V-am spus ieri despre acel abțipil post-it pe care l-a primit fetița mea, toți pentru unul și unul pentru toți. Și da, într-adevăr, unitatea ne va scoate din orice încurcătură și din orice conflict armat. Când vom înțelege că, de fapt, ne luptăm sau ne certăm frate cu frate. La nivel personal, este o perioadă în care îți vin idei care te încântă și le poți implementa, le poți transforma într-un stil de viață sau ideile tale pot deveni concrete. Poți vedea clar, negru pe alb, o schimbare benefică în viața ta, în ceea ce te preocupă pe tine acum. La nivel de relații sunt discuții. Pe unii dintre voi vă văd îndrăgostiți, în etape incipiente ale unor relații care au un potențial fantastic să fie așa cum vă doriți voi. Singura provocare aici ar putea fi graba care poate strica treaba sau seducția. Să nu ne lăsăm păcăliți de chimia corpului uman, de feromoni și de puterea aceasta magnetică a atracției sexuale, ci mai degrabă să căutăm profunzimea, să fim înțelepți atunci când intrăm într-o relație nouă, pentru că asta ne duce către împlinire și către desăvârșire. Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă extraordinar de bună în care aveți rezultate foarte bune cu ai voștri copii, pentru că se închid ciclurile de an școlar. Există aici o oportunitate pentru ai voștri copii care sunt acum în fața unor examene să aibă succes și reușită personală. Lucrurile tind să fie așa cum copiii voștri sau cum voi vă doriți. Pe zona de plan financiar, parcă lucrurile încep să se miște puțin, parcă unii dintre voi scăpați de o provocare majoră. Este ca și când ați așteptat niște lucruri sau ceva din ceea ce vă era cuvenit, vi se datora ceva, a avut întârzieri, iar această întârziere devine istorie. Practic, reușiți, practic, eliminați o povară din viața voastră. Succes în legătură cu ceva acte, cu ceva chestiuni birocratice, cu demersuri care au legătură cu ceva oficial, fie că vreți să vă deschideți un cont bancar, fie că vreți să faceți ceva dacă sunteți antreprenori, fie că vreți să încheiați un proiect la locul de muncă, fie că vreți să discutați, să negociați ceva. Există un potențial de succes foarte mare aici în ceea ce gândiți voi
în acest moment. Pe zona de sănătate, rutina și rigurozitatea, un ritm de viață sănătos te va ajuta să te simți mai bine. Fă tot posibilul să îți ridici starea de spirit. O schimbare. Se deblochează o situație. Te regăsești într-o nouă conjunctură. Depășești un moment stresant. Evoluezi. O situație rigidă devine maleabilă în viața ta, indiferent despre ce vorbim. 3 de bâte este o etapă în care deja ai planificat și urmează ceva bun în viața ta. Urmează să vezi o situație cum se dezvoltă în viața ta și se dezvoltă frumos. Pe zona de relații este o perioadă, să spunem, în care ieși din acea zonă platonică, în care poți să faci ceva nou, poți să faci altceva decât ceea ce faci în mod recurent zilnic. Poate o călătorie, poate aștepți niște informații, poate aștepți să încasezi salariul, poate în sfârșit poți pleca într-o călătorie. Asul de spade, ceva oficial, niște vești care te bucură, o viză, o relocare, acte pentru cetățenie, ceva ce are legătură cu firma, ceva ce are legătură cu locul tău de muncă, o nouă ofertă pe care o poți semna acum, după lungi, să spunem așa, lupte, după o îndelungată perioadă de stagnare sau după o perioadă în care ai simțit că nu poți mișca lucrurile în direcția pe care ți-o dorești tu. Poate fi vorba inclusiv despre revedere, chimie, în cazul în care ți-ai dorit să te vezi cu partenerul tău și nu erați unul lângă celălalt. Și faetonul. Progres, o direcție clară pe care poți merge acum. Este bună energia. În pofida tensiunii din aer este bună energia, este o idee, este ceva la nivel intuitiv magnific, care te ajută să-ți menții fie starea de bine, fie să faci ceva și deznodământul sau rezultatul pe care îl obții este unul formidabil. Pentru alții dintre voi este o ieșire în oraș, o declarație de dragoste sau acel sentiment că totul este bine, că totul va fi bine. Unii dintre voi primiți o confirmare care va aduce liniște în suflet. Detașare, uite, se repetă această idee de odihnă, de detașare și să lași deoparte ceea ce nu poți face, să nu te frămânți pentru lucrurile în care nu poți interveni, să accepti o situație, acceptare, pentru că singura cale prin care poți depăși ceva este prin a traversa acea situație, dar sub o formă liniștită, calmă. Apă și aer, intuiție, artă, compasiune. Sunt zile romantice, sunt zile pline de romantism pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi mesajul este precum urmează. Aveți șanse. Chiar dacă poate nu vă așteptați, aveți șanse. Șanse de 50%. Situația este fluidă, nu este bătută în piatră. Și leul. Unii dintre voi aveți în minte niște acțiuni, niște proiecte, niște idei care pot căpăta contur și formă până ce începe perioada leului, la sfârșit de lună iulie. Generozitate. Primești o informație, primești ajutor, rezolvi niște lucruri, întâlnești în calea ta în perioada ce urmează, peste câteva zile sau în funcție de când urmărești această emisiune, oameni generoși care îți întind o mână de ajutor, care îți sar în ajutor sau care îți dau informația corectă. 21. Curaj să te eliberezi de control, curaj să depășești o situație care, să spunem că nu te-a favorizat. O apropiere, o călătorie, o revedere, un concediu, o excursie pe care o poți face sau acolo unde a existat, să spunem, o interferență negativă în viața ta, rezolvi situația, te eliberezi pentru că
iei această hotărâre sau pentru că vine cineva, vorbești cu o anume persoană din viața ta care te ajută, îți oferă ajutorul sau încrederea potrivită să faci niște demersuri, să acționezi. Cade un zid. Cade un zid. Aici este ceva legat de un zid. Se dărâmă un zid. Poți dărâma un zid. Poți penetra în sufletul cuiva. Poți ajunge acolo unde îți doreai o programare. Lucruri mărunte care schimbă în bine situația. Și fii tu însuți sau însăți. Cineva îți dă încredere sau tu prinzi curaj. Ai o audiență. Ai o audiție, o probă, un casting, eliberezi ceva, postezi ceva dacă lucrezi pe internet și putere. La nivel de corp fizic, unii dintre voi vă ridicați în picioare, este putere fizică, este energie, pentru că tot vorbeam despre faptul că suntem toți foarte obosiți. Unii dintre voi poate faceți o achiziție de mașină sau atenție la cum șofați. Pentru alții dintre voi este o descărcare de negativitate. Ați acumulat, s-a tot construit, emoțional ceva în sufletul vostru și vă puteți elibera printr-un eveniment foarte bun, foarte optimist, care se poate întâmpla. Este o acțiune diferită față de rutina voastră, care vă scoate din această stare și să știți că sunt câteva zile bune. O persoană din trecut s-ar putea să dorească să vorbiți, să stați de vorbă. Pentru alții dintre voi este melancolie în perioada ce urmează. Vă reamintiți de copilărie, de adolescență, de perioada liceului sau vă puteți revedea cu grupul, cu clasa, cu colegii de clasă, cu oameni cu care ați avut anterior, să spunem așa, o idilă, o romanță și aceste lucruri se pot întâmpla. Este o reconectare, dar la nivel de suflet, de spirit, ceva bun. Să vedem ce ne spun și talismanele. Exact ceea ce spuneam, este ceea ce este. Să nu te zbați, să nu te superi dacă nu poți interveni asupra unei situații, pentru că acea situație se schimbă sau tu poți ajuta pe cineva sau ceva anume să capete altă formă, să fie diferită situația respectivă prin a emite energie optimistă. O călătorie, o drumeție, un traseu, începe un nou traseu. Sau aici este vorba despre faptul că poți ocolești ceva, scapi de ceva dureros. Soarele, copiii voștri au succes, note bune la examene, ceva oficial, lucrurile se așează. Pentru unii dintre voi extraordinar de bine. Pentru alții dintre voi, uite, este foarte multă pasiune, este chimie, sentimentul acela de îndrăgostire, iar pentru alții dintre voi este o notificare, este un mesaj, o discuție profundă care clarifică situația în care vă regăsiți. Vă eliberați emoțional de ceva. Sunt zile bune în care unii dintre voi veți elibera stresul. Ceva în parteneriat în casa voastră se schimbă. Poate purtați o discuție cu soțul, cu soția, cu partenerul de viață și ajungeți la o concluzie, vă înțelegeți mai bine, ajungeți la un numitor comun. Pentru alții dintre voi, la nivel de sănătate, în care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva. Există aici, pentru alții dintre voi, cineva care vă admiră. Iubire necondiționată, frate cu frate, ca de la suflet la suflet, așa schimbăm lumea. Cineva te iubește, cuiva îi pasă de tine, dar într-o formă necondiționată, nu are niciun interes, o persoană sinceră. Niște planuri care acum sunt gândite, inițiate și care vor căpăta formă. Planuri de lungă durată
care aduc succes. Iubire din nou și 0, nebunul, pântecul, începutul, șanse de 50-50%. Mesajul este următorul: nu ai nimic de pierdut. Nu ai nimic de pierdut. Cel puțin vei ști, cel puțin ai claritate, capeți claritate, o situație se clarifică, o situație care îți umple sufletul de bucurie. Poți să ștergi cu buretele sau poți să o iei de la început. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde ați fi în această lume și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!